Vulpea lui Darwin. Pe insula San Pedro, situată în apropierea coastei statului Chile. Există șanse foarte mici să întâlnești o astfel de vulpe, deoarece mai există în sălbăticie doar 600 de exemplare cu aproximație. Circa 500 se află în Chile și alte 100 se găsesc pe insula Chiloe. Vulpea lui Darwin trăiește în special în arii protejate și a fost inclusă de Uniunea Internațională pentru Conservarea Naturii pe lista roșie a speciilor amenințate cu dispariția. Acest chitscan cu bot lung trăiește în zona de sud a Africii, din deșertul Namib până în pădurile dense din Africa de Sud. În ciuda faptului că este numit chitscan și că este foarte mic, acest animal este de fapt rudă mai apropiată a elefanților decât a rozătoarelor. Chitscanul elefant este unul dintre cele mai rapide mamifere mici de pe Terra. Poate atinge viteza de 30 km/h. Această specie a fost descoperită abia în 2008. Numărul exact de exemplare care există în lume nu este cunoscut, populația de chitscani elefanți fiind estimată la cel mult 800 de exemplare. Lupul roșu, denumit astfel după blana sa brun-roșiatică, își are originile în pădurile și zonele mlăștinoase din sud-estul SUA. În captivitate există 200 de exemplare din această specie, însă în sălbăticie mai există doar 40. Deoarece încă au loc multe dezbateri cu privire la originea lupului roșu, unii spun că este o corcitură de lup și coiot, alții susțin că este o specie distinctă. Animalul lipsește de pe multe dintre listele de animale amenințate cu dispariția realizate de organizațiile internaționale. Totuși, în 1973, Autoritatea pentru Administrarea Faunei din SUA a recunoscut lupul roșu ca fiind o specie amenințată și i-a acordat statut protejat. Această maimuță cu blana neagră, albă și maro este originară din vestul Africii. Trăiește într-o arie foarte restrânsă, pădurile străvechi din sud-estul coastei de Fildeș și din Ghana. Maimuțele Holloway sunt vânate frecvent pentru carne, iar din acest motiv populația a scăzut dramatic în ultimele decenii. În Parcul Național Bia din Ghana nu mai există niciun exemplar, iar organizațiile internaționale nu dețin cifre exacte cu privire la efectivele existente astăzi în sălbăticie. Condorul californian este cea mai mare pasăre răpitoare din America de Nord, având anvergura aripilor de aproximativ 3 metri. Condorul a trăit inițial pe coasta de vest a SUA, însă populația a scăzut dramatic în secolul 20 din cauza braconajului, a poluării mediului și a distrugerii habitatului. În 1987 mai existau doar câteva zeci de exemplare în sălbăticie. În același an, pentru a salva specia, oamenii de știință au capturat toți condorii aflați încă în sălbăticie. Cele 22 de exemplare prinse au fost relocate la grădinile zoologice din San Diego și Los Angeles, unde au fost incluse în programe de reproducere în captivitate. Programele au avut succes, iar din 1991 mai multe exemplare au fost eliberate în California și Arizona. În prezent, condorul californian este cea mai rară specie de pasăre din lume. În 2018, numărul de exemplare care trăiau în sălbăticie și în captivitate a ajuns la 488, față de 463 în 2017.